Salutare, dragi prieteni! Așa cum vă spuneam zilele trecute, Donald Trump a fost doar pentru câteva zile Trump și doar Donald și are început să fie Krasnov. Pentru că dacă ne uităm cu atenție la interviul acestuia de la Fox News, referitor la mandatul lui de primele 100 de zile ale mandatului său la Casa Albă, vedem cum deja începe să-l spele pe Putin, să-l încerce să-l absolve de vină, după ce la Vatican spunea că Putin încearcă să-l tragă pe sfoară, că Putin a făcut o mare greșeală că a tras atâtea rachete asupra Ucrainei și că a omorat așa de mulți civili. Acum spune că de fapt, contrariu, că Putin de fapt vrea pace și o să fac doar câteva referiri la interviul acela de la Fox News, care ne arată adevărata față a lui Trump. Eu n-am avut niciun dubiu, nicio emoție că Trump se va da pe brazdă, așa cum se spune, și va fi din nou de partea lumii libere. De fapt, el ceea ce face este să alimenteze propaganda rusă, propaganda Kremlinului și să o împrăștie mai departe în lumea liberă. Trump a oferit diverse evaluări contradictorii despre intențiile președintelui Vladimir Putin de a pune capăt războiului din Ucraina, așa cum vă ziceam ieri în interviul de la ABC News. Am spus mai înainte Fox News, interviul nu este la Fox News, este la ABC News. Interviul axat pe primele 100 de zile de mandat ale lui Trump a prezentat opinia izbitor de diferit a lui Trump despre intențiile lui Putin la doar câteva zile după ce a postat pe Truth Social că liderul rus ar putea să-l înșele în negocierile de pace. Acum, Putin este din nou prietenul lui Trump. Când a fost îndemnat de sugestia lui Putin că ar putea înceta negocierile, Trump a răspuns că este posibil. S-ar putea să mă apropie puțin, aș spune că ar vrea să oprească războiul, a spus Trump în timpul interviului pentru ABC News apoi. În ciuda sugestiei că Putin ar putea încerca să blocheze negocierile, Trump a adăugat ulterior, în timpul interviului acordat ABC, că este dispus să oprească luptele. Cred că Putin vrea pace. Cred că vrea, a spus Trump. Trump, care a promis să negocieze o pace în Ucraina în primele 100 de zile de mandat, a crescut recent frustrările față de ceea ce considera a fi o reticență a Moscovei de a pune capăt războiului de mai bine de 3 ani. Nu vreau să vă citesc mai departe, pentru că deja este foarte, foarte cunoscut ceea ce a făcut Trump. Știm foarte bine ceea ce încearcă în continuare să facă Trump. Încearcă să ne amorțească așa puțin în această propagare a acestor dezinformații ale Kremlinului și nu o să continuăm pe această direcție, doar spun că 100 de zile de minciună, nu 100 de zile de pace. Zicea că în 24 de ore, apoi 100 de zile, iată că nu e vorba despre nicio pace. Trump doar încearcă să câștige timp pentru Putin. Niciun dubiu că este Krasnov. Și acum discutăm despre principalele știri ale analizei noastre de astăzi. Trump face o nouă declarație despre Putin și războiul din Ucraina. Parchetul și serviciile de urgență din Ucraina au arătat consecințele unui atac masiv al dronelor rusești asupra Harkivului. Aproximativ 600 de soldați nord-coreeni au murit la Kursk. Armata rusă a ocupat Suha Balka, în regiunea Donetsk, potrivit Institutului Analiștilor de la Deep State. O să vă arăt
niște explozii foarte frumoase, o nouă explozie la Novorossiysk în această noapte și la final discutăm, bineînțeles, hărțile atât a celor de la Deep State cât și a Institutului pentru Studiul Războiului. Trump face o nouă declarație despre Putin și războiul din Ucraina la ABC News. Președintele Trump nu a spus dacă are încredere în liderul Kremlinului, Vladimir Putin, dar a sugerat că a dorit să se oprească războiul. Trump a adăugat că dacă nu ar fi câștigat alegerile, Putin ar fi obținut întreaga Ucraina. Ce mincinos notoriu! Publicația amintește de mesajul lui Trump în care acesta l-a criticat pe Putin pentru atacul asupra orașelor ucrainene pașnice și a sugerat că nu vrea ca războiul să se termine, ci pur și simplu se joacă cu el. Da? Într-un interviu acordat jurnalistului Terry Moran, Trump a remarcat: aș spune că el, ce v-am spus mai înainte, că Putin ar dori să oprească războiul. Deci, odată spune că nu vrea, apoi că vrea. Deci, omul ăsta este ori prost, ori agent de influență al Rusiei. Trump a evitat să răspundă la o întrebare despre încheierea războiului. Nu am încredere în tine, nu am încredere în mulți oameni, dar cred că mă respectă și că din cauza mea nu va prelua toată Ucraina. Pe naiba! Cum să nu vrea Putin să preia toată Ucraina? Dacă ar putea ajunge la Lisabona, a și declarat prin propagandiștii lui. Propagandiști care vor să distrugă, spun adevărata fața a Moscovei, a Kremlinului, că vrea să distrugă întreaga Europa. Dacă nu eram eu, cred că ar fi vrut să preia conducerea întregii țări. Cred că dacă nu aș fi câștigat alegerile, el ar fi obținut toată Ucraina. Deci asta este o mare insultă adusă Ucrainei și a eroilor săi, care luptă de mai bine de 3 ani cu rusul pentru a-l ține cât mai la distanță de lumea liberă. Și Trump vine și ne spune aceste minciuni și aceste dezinformări. Deci niciun dubiu că acest om este ori aici cu o problemă la mansardă, ori cu problemă pe umăr, adică fesebist. Și datorită mie, chiar cred că este gata să oprească lupta. Nu mai pot citi așa ceva, pentru că este aberant. Parchetul și Serviciul de Urgență de Stat ucrainene au arătat consecințele unui atac masiv cu drone rusești asupra Harkivului. Iată, oameni buni. Dacă nu ar fi Trump, probabil că ar fi distrus tot Kievul, nu? Sau ce ar mai putea să spună Trump? În noaptea de 3-10 aprilie, Procuratura Regională din Harkiv și Serviciul de Urgență de Stat au publicat o înregistrare video despre consecințele unui atac masiv al dronelor rusești asupra Harkivului. Videoclipul prezintă clădiri și mașini cu mai multe etaje avariate, salvatorii sting incendii, iar medicii oferă asistență victimelor. Hai să vedem despre ce e vorba. Da? Iată. Spicuim așa din material, pentru că durează aproape 2 minute. Da? Iată. Hai să mergem mai departe. Să mai vizionăm. Iată cum ard casele oamenilor. Iar salvatorii caută printre dărâmături. Uitați o femeie în vârstă. Da? Iar nouă Trump ne spune, ne vinde gogoși, că dacă n-ar fi existat el, Putin punea mâna pe toată Ucraina. Păi Putin vrea să pună mâna pe toată Ucraina și se comportă ca și cum n-ar exista nimeni la Casa Albă. Ar exista, de fapt, cineva, un agent FSB la Casa Albă. Da? Asta se întâmplă, oameni buni, în Ucraina, în fiecare zi. Da? Da. Oamenii
obligați să-și părăsească casele cei care sunt norocoși și nu pățesc mai rău. Aproximativ 600 de soldați nord-coreeni au murit la Kursk, spun cei de la Seul, serviciile de informații sud-coreene. Aproximativ 600 de nord-coreeni care au murit în războiul Rusiei împotriva Ucrainei, în special în timp ce participau la operațiunea militară din regiunea Kursk. Federația Rusă a declarat un parlamentar sud-corean citând date de informații, așa cum vă spuneam, ale agențiilor de informații sud-coreene. Aproximativ 600 de nord-coreeni, dintr-un total de 15.000, au murit luptând de partea Rusiei împotriva Ucrainei. Pierderile soldaților nord-coreeni sunt estimate în prezent la aproximativ 4.700, dintre care 600 de decese. El a spus că parlamentarul Lee Sung-hun a spus că de la începutul acestui an, aproximativ 2000 de soldați care sunt în prezent deținuți în izolare în Phenian și în alte părți au fost returnați în Coreea de Nord. Din câte am înțeles, trupurile soldaților căzuți au fost incinerate la fața locului în regiunea Kursk, Rusia, înainte ca cenușa să fie transportată înapoi în Coreea de Nord. Conform serviciilor secrete sud-coreene, Coreea de Nord a desfășurat un total de 15.000 de soldați în Rusia în 2 etape. Se pare că armata nord-coreeană a dat semne de îmbunătățire a capacităților sale de luptă. S-au adaptat și ăștia ca și șobolanii sovietici. Bun. Asta în timp ce ne spune acest Cerber de la Kremlin că rușii sunt șmecheri și foarte puternici și n-au nevoie de ajutor, că ei se luptă cu NATO, se luptă cu toată lumea, iată că au nevoie 15.000 de soldați nord-coreeni. Au fost dislocați în Rusia pentru a-i ajuta pe ruși să își recâștige propriul teritoriu pierdut la Kursk. Armata rusă ocupă Suca Balca în regiunea Donetsk, spun analiștii de la Deep State. În noaptea de 30 aprilie, proiectul analitic Deep State a actualizat harta și a raportat că rușii au ocupat Suha Balca, lângă satul New York din regiunea Donetsk. Inamicul a ocupat Suha Balca și a avansat de asemenea în apropierea Constantinopolului, Dașnoești și în Toretsk, în regiunea Donetsk. Și o să vedem imediat despre ce este vorba. Iată, acum vreau să vă prezint această informație, după ce ieri v-am prezentat încă o informație similară. Se pare că forțele ucrainene au lovit cu succes peste noapte un important depozit de petrol în această noapte din Novorossiysk, Rusia. Instalația situată într-unul dintre cele mai mari porturi ale Rusiei la Marea Neagră a erupt în flăcări în urma unei serii de explozii. Sursele locale au raportat cel puțin 3 explozii puternice, iar presa rusă a menționat o potențială amenințare cu rachete, inclusiv speculații despre utilizarea rachetei ucrainene cu rază lungă de acțiune Neptun. Atacul a vizat infrastructura critică de combustibil pe care Federația Rusă o folosește în războiul său împotriva Ucrainei. Iată, aici vedem, ăsta este un terminal, pentru că sunt foarte multe tiruri și vedem foarte bine că ard ca niște torțe. Da? Deci este o informație diferită față de cea care v-am prezentat-o ieri. Mergem mai departe la pierderile rusești din Ucraina. În ziua 1162 a războiului, la 30 aprilie, 1100 de militari ruși, un tank, un vehicul blindat de luptă, 11 piese de artilerie și un lansator de rachete. Cam subțirele pierderile în echipamente rusești. Mă întreb dacă nu cumva au rămas din nou fără obiectul muncii rușii și bine ar fi să rămână. Și aici vedem pierderile în integralitatea lor. Mergem mai departe. Trump a promis pace în 100 de zile, dar
violența Rusiei împotriva Ucrainei nu a făcut decât să escaladeze. Contrar promisiunilor lui Trump. Promisiunea președintelui Trump de a negocia o pace în Ucraina în primele 100 de zile de mandat s-a ciocnit de un adevăr inevitabil. O serie de atacuri rusești din această perioadă au dus la creșterea numărului de morți civili, iar un acord de pace este încă imposibil de realizat. Nu are rost să negociem, a declarat Maria Ruminațeva pentru Kiev Independent săptămâna trecută, după ce un atac cu rachete asupra Kievului i-a ucis vecinul și i-a blocat pe ea și pe familia ei într-un apartament dărăpânat. Putin nu ne va lăsa în pace, spune aceasta. Trump sărbătorește a 100-a zi a celui de-al doilea mandat pe 29 aprilie, deci ieri, a sărbătorit, pe lângă o serie de atacuri devastatoare rusești asupra civililor ucraineni, de când a preluat mandatul. Atacurile Rusiei pe câmpurile de luptă nu dau semne de încetinire. În martie, a doua lună completă a mandatului lui Trump, 164 de civili au fost uciși și 910 răniți, potrivit cifrelor ONU, o creștere de 50% față de februarie și de 70% față de martie anul trecut. Aproape toate pierderile au fost produse pe terenuri controlate de guvernul ucrainean, pe teritorii controlate de guvernul ucrainean, iar majoritatea au fost cauzate de rachete cu rază lungă de acțiune sau muniții cu dispersie. Cifre similare sunt așteptate și pentru aprilie, când a avut loc cel mai sângeros atac asupra copiilor ucraineni de la începutul invaziei pe scară largă din 2022. Pe 14 aprilie, 18 persoane au murit după ce o rachetă balistică a detonat deasupra unui loc de joacă. Printre acestea se aflau și 9 copii. Atacurile majore recente din Sumă și Kiev au făcut de asemenea titluri internaționale, în timp ce atacurile mai mici atrag mai puțină atenție în străinătate, dar continuă să se acumuleze. Și vedem aici ONU, care este o instituție în care Rusia reușește să blocheze toate deciziile pentru care are drept de veto, șefa misiunii ONU de monitorizare a drepturilor omului din Ucraina, Daniel Bell, a denunțat o tendință profund tulburătoare, civilii suportând greul unor atacuri din ce în ce mai intense și mai frecvente. Iată despre ce este vorba, vă arăt niște poze. Asta se întâmplă în Ucraina din cauza unui stat terorist pe nume Rusia, care nu se oprește din aceste atacuri, din aceste crime de război. Și îl avem aici pe trompetar, care, așa cum știm, are o rată de încredere în rândul ucrainenilor, atenție, de 10%. 90% dintre ucraineni nu au încredere în Donald Krasnov Trump și bine fac că nu au, pentru că știm de ce nu au, pentru că Trump se comportă ca și un agent de influență al Rusiei. Și acum trecem la hărțile Deep State, să vedem dacă s-au întâmplat lucruri și, așa cum v-am prezentat adineori, s-au întâmplat, nu în sudul Ucrainei, așa cum se poate vedea, nu s-au întâmplat, s-a întâmplat, așa cum vă spuneam, odată, așa cum se vede la nord de Rozliv, în zona Pokrovskului, la sud de Pokrovsk, în zona Rozliv, aici unde rușii au acaparat o zonă de, spun eu, undeva la 3 km pătrați, între Rozliv și Constantinopol, da? Dacă mărim, vedem mai bine această zonă. Mergem mai departe, pentru că, așa cum am aflat, rușii au reușit să ocupe niște zone la nord de Pokrovsk și aici vorbim între Pokrovsk și Toretsk. Vedem aici zona Toretskului, odată în Dacnie. Aici, hai să punem, totuși să vedem la o scară de 1000 de metri, adică 1 kilometru,
să încercăm să vedem cât mai bine hărțile. Da, deci scara de 1000 de metri, 1 kilometru. Vedem că odată rușii au ocupat această zonă. Suha-Balka este un sătuc. Suha-Balka undeva la, să zicem, 1 kilometru pătrat, deci localitatea. Au ocupat o bună parte și din Toretsk, așa cum se poate vedea. Da? Aici, zona aceasta, undeva la până într-un kilometru pătrat, poate chiar mai puțin. Și zona Dachnie, care, uitați, aici se vede foarte bine. Aici este o zonă probabil dublă față de zona Toretskului. Deci rușii avansează în acest moment pe frontul din Ucraina. Avem ceasul iarul care a rămas intact în ultimele zile și, așa cum se poate observa, nordul rămâne și el intact. La Vovchansk nu au existat modificări ale fronturilor, iar în zona Sumă, ucrainenii încă dețin, așa cum se poate vedea, niște teritorii în zona Kurskului. Mergem mai departe în evaluarea campaniei ofensive a Institutului pentru Studiul Războiului și principalele știri sunt: secretarul Consiliului de Securitate a Rusiei, Medvedev, a declarat pe 29 aprilie că războiul Rusiei în Ucraina trebuie să se încheie cu victoria Rusiei și distrugerea actualului guvern ucrainean. Asta urmăresc rușii. Înalți oficiali ai Kremlinului continuă să semnaleze că Rusia are ambiții teritoriale mai mari decât doar zonele ocupate ale Ucrainei, în special în zonele riverane Mării Negre. Asta ar trebui să ne preocupe și pe noi românii, pentru că avem interese în Marea Neagră, interese foarte mari economice. Înalți oficiali ruși au reiterat narațiunea rusească falsă de lungă durată, conform căreia guvernul ucrainean este ilegitim, probabil pentru a stabili condiții pentru manipularea negocierilor de încetare a focului și pentru a renunța la orice viitoare acorduri ruso-ucrainene într-un moment ales de Rusia. Orice acord de pace pe termen lung între Rusia și Ucraina trebuie să includă recunoașterea explicită de către Rusia a legitimității guvernului ucrainean și a Constituției ucrainene. Oficialii ruși stabilesc condiții pentru a acuza nefondat Ucraina de încălcarea armistițiului unilateral al Rusiei din 8-11 mai, așa cum a făcut Kremlinul în timpul armistițiilor anterioare, respingând în același timp propunerea Ucrainei de armistițiu de 30 de zile. Oficialii Kremlinului din cercul apropiat al lui Putin continuă să amenințe NATO, în timp ce Putin însuși se abține să facă acest lucru, probabil ca parte a eforturilor Kremlinului de a justifica viitoarea agresiune rusă împotriva NATO în fața populației ruse. Și Putin a promovat arhitectura sa de securitate eurasiatică propusă anterior pe 29 aprilie ca parte a eforturilor Rusiei de a crea un bloc alternativ condus de Rusia, care să promoveze obiectivele lui Putin de distrugere a NATO și de slăbire a Occidentului și a aliaților săi. Și aici avem hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, Belgorod, Sumă, Kupiansk, Lugansk, Donetsk, Toretsk, Pokrovsk, Novopavlivka, Velika Novosilka, Zaporojie și Herson. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.